Tipa asta a scandalizat Parisul. Tipul ăsta a scandalizat Londra. Și tipul ăsta a uimit lumea. Cum a devenit faimos pictorul John Singer Sargent, deși, în esență, nu a venit cu nimic nou în pictură în epoca revoluțiilor artistice? Era oare doar un pictor de fashion? Sau avea ceva special de a ajuns să rămână în lume ca un mare artist? Salut! Voi vorbi astăzi despre John Singer Sargent, poate cel mai de succes pictor al societății înalte din Belle Époque. Un pictor pe care putem să-l apreciem mai ales pentru realizările sale în materie de portrete, pe cât de naturale estetic, pe atât de avangardiste în stil. În acest episod vom afla câteva lucruri esențiale despre viața lui Sargent, dar și unele aspecte mai picante ce înconjoară arta sa. S-a născut în Florența, Italia, în 1856, fiu al unui doctor american. Cuplul american părăsise țara natală în urma decesului fiicei lor, încercând astfel să reprime o depresie, mutându-se din loc în loc prin Europa. În Florența ajunseseră din întâmplare după mutări succesive prin vestul Europei. La acel moment, mama lui Sargent era gravidă și călătorea în încercarea de a fugi de o epidemie de holeră. La un an după nașterea lui John, cuplul american a mai născut o fată, pe Emily. Pasiunea pentru artă fusese moștenită în mare parte de la părinții lui. Atât tatăl cât și mama cochetând cu creația, tatăl fiind un bun desenator, iar mama pictând în acoarelă. Crescând, devine evident talentul lui și dorința de a învăța mai mult în acest domeniu. După ce a studiat în Florența, în 1874 ajunge să continue studiile la Paris sub îndrumarea lui Carolus Duran, un pictor de portrete destul de la modă în acea perioadă. Acesta avea un stil avangardist care se regăsește mai târziu și pe pânza lui Sargent. În acea perioadă, impresionismul lovea lumea artei și pornea revoluția artei moderne. Duran nu era străin de controverse, un tablou pictat de acesta fiind subiectul unui scandal din cauza unei mănuși prea sugestive. Vom vedea mai târziu că genul ăsta de declarații artistice nu sunt străine nici de Sargent. Stilul lui artistic deja se formase, putând vedea încă din portretul pe care l-a făcut lui Duran cum liniile pensulei erau puternice, dar nu căutând un contur. Primul lucru pe care l-am citit despre modul de a picta al lui Sargent era că se mișca precum un spadasin. Spre deosebire de metoda de la acea vreme, el punea pânza lângă subiect și se îndepărta pentru a avea viziune de ansamblu. Revenea apoi cu pași săriți și împungea pânza cu pensula cu mișcări sigure și energice. Există chiar și caricaturi care înfățișează modul lui de a picta, atât de ciudat pentru acele vremuri. Pensula era ținută departe de vârf, semănă mai degrabă cu poziția unui dirijor decât cu cea a unui pictor. Se poate observa rezultatul prin studierea pensulației, care, privită de aproape, este mai degrabă abstractă. Multe pete de culoare par așezate întâmplător, dar privite de la distanță, creează iluzia unor detalii atent și migălos poziționate. Stilul clasic presupunea un desen de bază în cărbune, un strat fin de culoare transparentă și un strat sau mai multe de culoare finală. Toate acestea veneau după mai multe schițe și pregătiri meticuloase și măsurători. Duran își învăța studenții să picteze repede ceea ce văd, pictând în tonalități de culoare și nu neapărat în contururi. Practic, acest stil presupunea pornirea de la tonalități de mijloc ale culorilor, restul venind mai deschis sau mai închis în funcție de lumini și umbre. Totul se picta în culori groase, ud pe ud, fără a se aștepta uscarea stratului anterior, a la prima. Stilul nu era nou, dar pentru acea perioadă era considerat inedit. Semăna mai mult cu sculptura prin modelarea personajului decât cu pictura fină în straturi distincte și predictibile. Asta nu însemna că Sargent nu-și plănuia sesiunile sau tablourile. Se cunoaște acum că făcea multe schițe și planuri pentru ceea ce urma să devină spontan. Aici apare principala diferență de stil între el și impresioniști. El neurmărind neapărat jocurile de culoare, ci diferențele de tonalitate pentru a ajunge la un rezultat realist prin mișcări abstracte. Tehnica lui nu a fost totuși cel mai important subiect când lumea artei se aduce numele lui în discuție. În 1877, Sargent a expus pentru prima oară la Salonul de la Paris, începând astfel să capete o oarecare notorietate. În această perioadă, el continuă să călătorească și să studieze mari artiști. Pleacă mai apoi la Madrid pentru a studia lucrările pictorilor spanioli, printre care Diego Velázquez, fapt încurajat foarte puternic de Duran. La întoarcerea sa în Paris, a continuat să picteze puternic impresionat de tehnica lui Velázquez, integrând elemente în stilul propriu. Era deja un pictor influențat de realism și impresionism,
desprinzându-se de romantismul care încă era relevant. Pictează astfel tabloul intitulat inițial Portrait d'enfant, care devine ulterior cunoscut ca Fiicele lui Edward Dudley Boyd. Este un tablou mare, un pătrat de latura de peste 2 metri, care amintește prin compoziție și dimensiuni de Las Meninas al lui Velázquez, un tablou destul de enigmatic, care a suscitat multe discuții vis-a-vis de identitatea privitorului și relația cu subiecții. Spun asta mai ales că pictorul însuși apare în tablou pictând, iar în spatele lui este o oglindă în care se vede cuplul regal. Tabloul Fiicele lui Edward Dudley Boyd mai aduce aminte și de familia Bellelli a lui Degas, un tablou care tratează cu mare atenție poziționarea personajelor, simbolizând relația dintre ele și care extinde spațiul prin plasarea ușii și a oglinzii. Revenind. Pentru Paris era destul de ciudată pictura asta mare. Se distanța de portretele obișnuite din acea perioadă, atât în dimensiuni, cât și în poziționarea subiecților. În loc să fie poziționate formal împreună, surorile erau răspândite prin cameră. Și mai ciudat era că una dintre fetele din spate era aproape în întregime ascunsă în umbră. Obiectele din tablou, vazele orientale mari, erau la fel de evidente ca și oamenii, iar camera în sine devenea un personaj. O pictură cu o puternică încărcătură psihologică, ea pare să reflecte ambiguitățile adolescenței. Cu cât fetele sunt mai în vârstă, cu atât sunt mai ascunse în spațiul interior întunecat față de cele mai tinere. Cea mai mică are fața complet expusă luminii, în timp ce cea mai în vârstă este prezentată într-un profil slab iluminat. Fetele mai mari par să se retragă din vizualizare pe măsură ce îmbătrânesc. Chiar și culorile folosite, mai ales nuanțele de alb, parcă desenează un traseu temporal și psihologic pentru privire, pornind de la cel mai deschis copil, inocent, care parcă nu a început drumul în viață, și culminând cu personajul dublu din umbră, care ne ignoră și ne țintuiește cu privirea în același timp. În prezent, pânza este expusă în Boston, în America, alături de cele două vaze pe care le vedem în tablou. Dar poate cel mai controversat și cunoscut tablou al lui Sargent este portretul doamnei X. El era un tip foarte umblat, știa multe limbi străine, cu aptitudini sociale apreciate. În acea epocă victoriană, Sargent era o adevărată gură de aer, devenind astfel prieten cu scriitori, compozitori și pictori. Un asemenea om nu putea să nu găsească un subiect demn de discuții pentru următorul său tablou. În acest caz, este vorba despre un personaj controversat în sine, doamna Gautreau, de origine americană, soția unui bancher. Doamna Gautreau a fost prezentă în mai multe sesiuni de lucru la Sargent, existând ca dovadă, în acest sens, mai multe schițe care o surprind în iposteze diferite. Se vede cum Sargent căuta ceva inedit, nemai mulțumindu-se cu portretele pe care le realiza în relația cu lumea bună de atunci. Pentru el, profilul a fost considerat emblematic personalității modelului, urmând a proceda la o picta cu influențe evidente din Velázquez și Tizian. Avem astfel paleta de culori și pensulație din tablourile lui Velázquez, dar și elemente de chiaroscuro inspirate din Tizian. Analizând tabloul, specialiștii au descoperit că fundalul inițial era mult mai închis, Sargent venind cu o recolorare mai neutră după ce s-a aplicat rama. În Franța acelei perioade era o puternică influență a artei japoneze, lucru pe care putem să-l observăm și în estetica doamnei X, fiind evident asimetria și accentul pe spațiul gol. În acea perioadă, datorită notorietății doamnei, au fost destui care încercau să o convingă să pozeze pentru tablouri, dar Sargent a fost cel care a reușit să o înduplece, poate și cu ajutorul unui amic al său, doctorul Pozzi. Când pânza a fost expusă pentru prima dată la Salonul de la Paris în 1884, criticii au atacat artistul pentru ceea ce au considerat o imagine scandaloasă și imorală. Deși titlul nu menționa numele persoanei portretizate, publicul a recunoscut imediat că este celebra frumusețe pariziană Virginie Gautreau. Decolteul adânc al rochei era considerat prea provocator pentru acele vremuri. Au fost destui cei care au considerat că Sargent a intenționat să genereze scandal cu opera sa, mai ales că acest tablou a fost ideea lui și nu a venit ca o solicitare din partea doamnei Gautreau. Controversa ce o înconjura avea legătură cu atenția pe care o primea din partea domnilor, dar și cu faptul că avea origini americane, fiind născută în Louisiana, în SUA. Nu ajuta nici faptul că însuși pictorul era un american care părea că ridiculizează elita pariziană. O poveste interesantă este legată de breteaua din stânga tabloului, dreapta personajului. Aceasta a fost inițial poziționată pe braț, nu pe umăr,
Fapt ce dădea o dinamică mult prea fierbinte pentru un portret realist. Ce mi s-a părut mie interesant era că la acel moment nudul nu era ceva nou în pictură. Parisul deja o văzuse pe Olimpia lui Manet cu 20 de ani înainte. Diferența majoră era că nudurile, în general, emanau din partea de jos a societății, pe când doamna X era parte a societății înalte. Chiar apariția doamnei X a fost considerată vulgară în sine, breteaua și dinamica erotică pe care o sugerau fiind cireașa de pe tort. Mama doamnei Gautreau, rușinată, a cerut insistent ca Sargent să-și retragă tabloul, însă el a refuzat, deși afectat de criticile dure. Mai târziu, Sargent a repictat breteaua în forma pe care o cunoaștem astăzi, astfel încât să potolească privitorii, indignați, și pe familia lui Gautreau. În 1916, Sargent a vândut tabloul Muzeului Metropolitan de Artă din New York, recunoscând că acesta a fost tabloul lui favorit. După tot scandalul cu doamna X, Sargent s-a mutat în Londra, idee cu care cocheta de ceva timp, dovadă fiind și faptul că trimitea lucrări acolo pentru a fi expuse. A fost convins însă de prietenul său Henry James, un scriitor american ce trăia în Londra, să facă acest pas peste canal. În Londra era totuși considerat destul de strident și plin de franțuzisme. Astfel, la început, primirea lui a fost rece, dar el și-a câștigat locul în lumea artei britanice cu expoziția sa din 1887, a portretului Carnation Lily, Lily Rose, care s-a dovedit a fi rampa de lansare pentru o carieră extrem de reușită. În limba română sună mai ciudat, garoafă, crin, crin, trandafir. Voi prefera să mă refer la tabloul cu numele în engleză, mai ales că titlul este inspirat dintr-un cântec destul de cunoscut la acea vreme. Ăsta e și motivul pentru care titlul pare că are un ritm natural. Este iarăși un portret multiplu, însă de această dată lumina este personajul principal, fiind surprins crepusculul într-un mod greu de imaginat. Personajele sunt fiicele unui prieten de-al lui Sargent, una având 11 și cealaltă 7 ani. Observăm iarăși plăcerea lui Sargent de a picta material alb, găsind atâtea feluri de a reda textura și volumul unor pânze aparent banale. Ambele fete sunt concentrate să aprindă felinare fragile de hârtie, lumina acestora impunându-și deja coloritul pe fețele lor. Efectul este unul ciudat, împrejurimile fiind luminate natural, dar lumina focului având suficientă putere pentru a se impune. Așa înțelegem că este crepusculul, că întunericul se lasă peste imagine, dar omul opune rezistență. În partea de jos, spre stânga, la picioarele fetelor, observăm garoafele care sunt modelate ușor de pașii umani. În partea de jos, în dreapta și pe linia mediană, observăm trandafirii rozi, iar în partea superioară tronează crinii albi. Surprinderea crepuscului sugerează mai bine ideea de instantaneu, momentul fiind unul scurt și extrem de greu de cuprins în ulei. Tabloul a fost realizat în perioada de vară-toamnă anilor 1885 și 1886, lumina fiind una de vară târzie. Aranja toate cele necesare pentru a picta și aștepta împreună cu modelele sale să surprindă cele câteva clipe de amurg. Picta efectiv doar câteva minute, fiind descris cum se arunca spre pânză cu viteză la momentul potrivit, urmând să joace tenis ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. După ce florile au ofilit, acestea au fost înlocuite cu flori artificiale pentru a putea prelungi zilele de lucru. După ce a fost finalizat, putem să admirăm un tablou emblematic pentru secolul XIX, un tablou care în esență nu pare să aibă un subiect principal, dar care ne umple de lumină caldă și miros de flori. Este genul de tablou care nu intenționează să apeleze la subînțelesuri, ci să ne bucure de armonia culorilor, să ne ofere artă de dragul artei. Putem încadra astfel de opere în mișcarea estetică sau estetismul, care apreciază mai mult valorile estetice decât temele sociale sau politice. Am mai expus apoi câteva tablouri, ca portretul doamnei Hugh Hammersley, soția unui banchier și o membră apreciată a înaltei societăți londoneze, și portretul doamnei Gertrude Agnew, sau cum o cunoaștem noi, Lady Agnew of Lucknow, măritată cu un nobil, portretul fiind ideea acestuia. Aceste două portrete i-au crescut faima și au redus reticența inițială cu care a fost întâmpinat în Anglia. Aparent chiar și Parisul l-a iertat, criticile franceze devenind favorabile. A început astfel să aibă succes în Londra și ușor a devenit un pictor de portrete prolific al societății înalte din Marea Britanie, ajungând să lucreze în medie 14 portrete la cerere pe an, la un preț pe bucată ce ar echivala astăzi cu peste 100.000 de euro per tablou. Succesul său s-a extins și peste ocean, ajungând un pictor foarte căutat de lumea bună din America.
la apogeul carierei lui de portretist, a anunțat că se va concentra mai mult pe pictura de peisaje și acuarele. Ulterior, a ajuns să atingă o altă nișă a picturii, respectiv pictura de război. A avut ocazia să vadă personal ororile războiului, petrecând 4 luni pe frontul de vest, în Franța. Cel mai reprezentativ tablou al acestei perioade este cel intitulat Victimele gazului, sau, în engleză, Gassed. Este un tablou imens, de 2 metri pe 6 și înfățișează o scenă văzută de el în 1918 în nordul Franței. Pe 14 aprilie 1925, Sargent a adormit citind dicționar filozofic de Voltaire și a murit în somn din cauza unui infarct în casa lui din Londra. În urma lui nu au rămas urmași direcți, acesta necăsătorindu-se și neavând copii. Era foarte discret în ceea ce privește viața lui privată, imaginea publică fiind concentrată foarte mult pe munca sa. Au existat într-adevăr zvonuri cu privire la orientarea lui sexuală, dar acestea nu au fost nici infirmate și nici confirmate. Cele mai multe discuții în acest sens au emanat din analiza faimosului portret al doctorului Pozzi. Acesta era un medic chirurg și ginecolog cu o viață personală foarte bogată în controverse. A fost căsătorit și a avut copii, dar a avut și destule aventuri cu persoane celebre atunci. Actrițe, cântărețe de operă și se învârtea în cercuri selecte. Se pare că acesta este cel care a făcut cunoștința lui Sargent cu doamna Gautreau și chiar a convins-o să pozeze pentru pictorul nostru. A murit împușcat de un pacient care l-a acuzat că după operație a rămas impotent, criminalul sinucigându-se la rândul său. A avut o viață de om al renașterii, deși era un om al secolului XIX. Sargent a simțit ceva diferit la acest om și a vrut să redea asta în tabloul său, care avea să fie orice altceva decât banal. Tabloul este un flirt pe granița dintre orientări sexuale, gesturile fiind extrem de grațioase, amplificate de alegerea hainelor și a culorilor purtate. Este aproape un portret de cleric înalt, dar frumusețea personajului este mai evidentă decât țipătorul veșmintelor. Este clar un portret al unui dandy, cu o privire departe de mina sobră a contemporanilor, relaxat și ludic. Mâinile au jocul lor propriu, agățându-se de halat, pe care parcă vor să-l desfacă. În general, mâinile pictate de Sargent au un caracter aparte, acestea nefiind doar un accesoriu într-un portret. Portretul a fost expus întâi în Londra, înainte de mutarea lui Sargent, deci înainte de expoziția cu doamna X. Simțea că o să nască un scandal și nu s-a înșelat. În Londra a fost primit cu ostilitate, fiind considerat prea parizian, prea decadent și chiar prea feminin. Târziu, după moartea lui Sargent, au fost descoperite schițe și studii ale pictorului, care erau concentrate pe nudul masculin destul de încărcat erotic. Acestea întăresc zvonurile despre orientarea lui sexuală, dar nu schimbă cu nimic valoarea artistică și istorică a operelor lui Sargent. Astăzi, operele lui Sargent sunt adevărate comori, licitațiile în care apare un tablou semnat de el, bucurându-se de succes garantat. De exemplu, în 2004, tabloul intitulat Group with Parasols, a Siesta, a fost vândut cu $23.528.000, deși inițial licitația estima un preț de vânzare de 9-12 milioane de dolari. Anterior, în 1996, un alt tablou semnat de Sargent, Kashmir, a fost vândut cu peste 11 milioane de dolari. John Singer Sargent nu este prețios doar din punct de vedere pecuniar, munca și operele sale fiind o inspirație chiar și pentru pictorii de astăzi. Sunt multe lecții de portretistică ce se bazează pe tehnicile lui Sargent, continuatorii acestuia fiind pictor oficial de portrete ai Casei Albe. El însuși a pictat câțiva președinți ai Statelor Unite. Democratizarea informației a ajutat la răspândirea mesajului artistic al lui Sargent și în afara mediului academic sau artistic cult, ajungând la amatori ca mine. Până data viitoare, te las să cauți mai multe opere de Sargent și să descoperi ce te atrage sau ce îți displace în stilul și tema lui. Încă ceva. Următorul clip aș vrea să-l fac despre Klimt. Ajută-mă cu sugestii în comentarii despre ce ai vrea să știi mai mult când vorbesc despre un artist. Viața personală, stil, prețuri. Și nu uita, arta ne face oameni.